Să fie foarte clar pentru toată lumea. Uniunea Europeană și Europa sunt două lucruri radical diferite. Europa este un continent cu un anumit tip de cultură, care a produs cultura occidentală la care noi suntem parte, iar Uniunea Europeană este un proiect politic, economic și așa mai departe, cu interesele sale și așa mai departe. Din ceea ce s-a întâmplat în România, este evident că o bună parte a populației a fost dezavantajată foarte mult. S-au semnat tratate, s-au semnat convenții în care sectoare întregi, sociale, economice, mai ales zona agricolă este dezastru, cum a fost dezavantajată în tot acest proces. Și asta, spun lucrurile astea și tot timpul strig, mai ales când e vorba de Moldova, să fie foarte atentă ce semnează, cum își negociază tratatele și convențiile, pentru că s-ar putea după această formulă frumoasă despre democrație, civilizație și mai departe, să fie ascunse o mulțime de probleme economice, care, din punctul meu de vedere, ele deja sunt, și ceea ce mi se pare iarăși puțin dezavantajos este despre ce democrație vorbim când tratatele se fac secret. Sunt secretizate și după ce au fost făcute oficial, parafate, nu mai putem face schimba nimic. E vorba de, a fost cineva întrebat din populație, am făcut referendum, am analizat ce am semnat, asta e o problemă destul de mare, dacă tot vorbim despre valori europene. Doi, problema legată de libera circulație. Întrebarea mea este, de ce în primul rând se semnează tratatele economice, adică de ce banii circulă liber, iar oamenii nu? Adică finanțele sunt mai importante în lumea asta decât oamenii? Ei bine, pentru acest tip de proiect neoliberal, se pare că banii sunt mai importanți decât oamenii. Nu știm când vor circula oamenii noștri liberi, dar deocamdată oamenii noștri circulă fie prin diverse forme de vize, invitații, birocratice și așa mai departe, fie prin tranșee, râpi, râuri, clandestin și așa mai departe, pe când banii circulă liber. Deci, Dumnezeule, despre ce vorbim? E o problemă foarte mare. Și datoria noastră este să tragem semnale de alarmă în sensul în care, evident că vrem o bunăstare mai mare, evident că ne plac să trăim într-o lume mai dezvoltată, mai progresistă, un nivel de trai mai ridicat. Dar, oare, toate aceste tratate ne vor duce înspre o dezvoltare, o civilizație mai mare? Sau e vorba iarăși despre un mecanism prin care o mică elită va trăi mai bine și marea parte a acestei populații va trăi tot mai prost? Asta sunt întrebările pe care mi le pun și pentru care lupt, și asta observ cum în România s-a degradat viața în foarte multe sectoare. Și ca om care văd lucrul ăsta, nu pot să nu trag un semnal ca intelectual, care e datoria mea să trag semnale de alarmă. Eu spun aceste lucruri și încerc să luăm, să creăm niște dezbateri și să creăm un anumit tip de presiune politică prin care să îmbunătățim lucrurile. Ce efecte au toată povestea asta vom vedea după ce va intra toată, după ce va avea loc acest proces de liberalizare a pieței. Vom vedea în ce măsură vor circula mărfurile, în ce direcție, când vom vedea cum ne va afecta economia, vom vedea cum ne afecta. Hai să zicem, să sperăm că va fi bine. Din punctul meu de vedere, este mult prea evident că sunt câteva sectoare în Republica Moldova care vor fi rase de puternica economie occidentală. Asta este, de agricultura nu mai spun, că agricultura va fi în momentul când deja avem probleme foarte mari, că cumpărăm, nu mai găsim roșii moldovenești, fiindcă monopolul producătorilor occidentali care pot să-ți vândă roșia de 3 ori mai ieftin și de calitate mult mai proastă și așa mai departe și așa mai departe. Deci asta se întâmplă în România deja, am și dat exemple în sectoare foarte diferite, asta se întâmplă prin firmele de lobby care își impun mecanisme legale prin care să activeze în spațiul respectiv, mai ales în zonele infrastructurii, energiei, resurselor energetice de tot felul. Și asta vom asista în următoarea perioadă. Dar, repet, asta nu înseamnă că noi suntem împotriva Europei. Din contră, noi suntem pentru Europa. Trebuie să protejăm Europa de Uniunea Europeană.